Mamă, ce frumușel. Ia dau un pic mai aproape să văd textura. Ia uite. Părerea mea e că mult mai fain decât ce-au băieții de la știi tu cine. Mm-hmm. Ia uite. Asta e C6, B6 și 8 nu le-am găsit încă, dar am găsit astea și uite ce am mai găsit. Yeah. C6 Square, adică Craft Square, scuze. 2 dimensiunile, 2. Astea le-am luat să le testăm, știi, nu? Da. Și DL-ul. Yeah. Foarte faine. Top. Asta mi se pare un pic mare, de 155, nu aș lua, nu știu cine. Eventual o să vedem dacă cere lumea, dar nu cred. Dar astea 2, deci 130 și DL-ul, simplu, foarte faine. Foarte faine. Cred că merită adus și în mai multe culori. Ia, și în rest, ce mai... Zi-mă alea că cum e marfa? Groasă. O venit ceva cu defecte, ca până acum, sau cum arată? Așa overall? Nu, deci super, ia uite. Deci, alea groase, tăiate impecabil acum. Super. Impecabil, foarte, stai, Oliv, o stau să le ia ca pâinea caldă.